Sanderson, hai dragă, deschide ușa că sâncesc ca o sobă. Măriuco, ți-am adus și ceva frumos. Dar așteaptă, Sandile, să-mi trag izmienile, 2 secunde. Of, Măriuco, moare pasiunea până deschizi tu ușa, zău. Ce faci cu vizdoaca aia, oi? Surprizi, conopida mea sexy. Ui, dar și naiba ai venit la ora asta? Nu te programasem la 6 fără un sfert? Ba da, Măriuco, dar m-a cuprins amorul și la mare. Hai, dă-ți jos capoțelul și să faci și nebunii. Sandile, dar mie mi-e rușine, oi. Păi de asta am adus niște palincuți. Păi, dar dacă vine bărbatii mei și ne prinde... Relaxează-te, Măriuco, crezi că mi-e frică de Vasile al tău? Nu mi-ai făcut și tu niște părjoale cu niște murături și va cum vrei să te iubesc pe burta goală, Măriuco? Nu știam că vii. Oi, da și ghinii miroși a tocăniță de pui. Da, asta te iubesc eu, că ești gospodină. Auzi, e puroaica mea, tu mai gândași prin casă că data trecută mi-au intrat și în... Tăvăliaște-mă, Sandile! Opa, ai tras un părțuleas, papușică? S-o părut, o scârții pat. Hai, recunoști. Sandile, vreau să ne despărțim. Hai, prințesă, o glumeam. Nu mă mai bagi în seamă nici pe Facebook. Dă-i like la toate țărănșile din Bilciurești. Lasă-mă să-ți frământ organismul vreo 2 ore și nu o să mă uiți toată viața ta. Ascultă-mă, Sandile, oi fi tu arma sarusatului, dar eu îs femeie timidă mai la casa mea. Pe bunii, loboda mea, am auzit că ai și păr pe piept. Treaba mea. Dacă mi-l arăți tu, ți-l arăt și eu pe al meu. Dar să nu spui la nimeni. Măriuco, tu pentru mine ești ca hârtia igienică pentru toalet. Nevastă? Asta e bărbatul. Hai, nevastă, răspunde mai repede. Imediat, bărbățielul meu. Nu aici, Sandule. Hai, Măriucă, m-am deranjat la burtă și mie că fac vreo capodoperă pe pereții 2 ăștia. secunde. Uai, ești de acolo, intră acolo și roagă-te să-mi te găsească. Dacă nu deschizi mai repede, sparg ușa. Pălincuța mea, domn coace. Ce să fac, Durele? Te-a mâncat acute scarpini. Măriucă, ce se întâmplă acolo? Gata-ți deschid. N-am auzit când ai bătut la ușă. Ascultăm Iron Maiden, Fear of the Dark. Tu ești mai nevastă. Ui, dar și bobălău ești. Să știi că eu nu te-am înșelat niciodată.